azi despre faptul că în România se retranslează posturi ucrainene pentru populația ucraineană care locuiește pe teritoriul României. Cum stă populația românească în zona Cernăuț, în Ucraina, cu problema lingvistică? Problema lingvistică nu s-a schimbat în comparație cu ceea ce se vorbea până la război. Mă rog, rămâne o problemă actuală. La ora actuală avem doar două ziare periodice care apar săptămânal în limba română, din cele vreo 7, 8, dar mai înainte vreo 10 erau. În limba română există câte o emisiune la Radio Cernăuți care se transmite tot pe canaluri de internet. Avem o agenție foarte bună, agenția Book Press, care are și televiziune și radio în limba română, dar aceste mijloace sunt electronice, ori noi conștientizăm faptul că populația românească din regiunea Cernăuți mai mult este situată în localitățile sătești, este la sat, și nu toți au acces la aceste medii. În fond, rămâne problema lingvistică, vom vedea cum va fi de la 1 septembrie 2023, când, conform noii legislații despre educație, nu vor mai exista școli românești așa cum au existat până acum. Se vor preda materiile într-un oarecare, este un procent, o grilă procentuală în care clase și câte la sute se va preda obiectele în limba română, cât în limba de stat ucraineană. Nu cred că aceasta este corect, nu știu dacă limba maternă poate fi acordată în procente. Știu un lucru și sunt convins de aceasta, că absolvenții școlilor cu predare în limba română din Ucraina au profunde cunoștințe de limba ucraineană. Anul de învățământ care s-a sfârșit în 2022, adică în vara trecută, a dat dovezi că absolvenții ai școlilor românești au luat la, hai să zicem, examenul de stat, la evaluarea națională la limba ucraineană, câte 200 de puncte, dar nu putem vorbi despre toți elevii la fel, că în același timp noi putem să aducem argumente că elevii care absolvesc școlile ucrainene au cunoștințe mai puține de limba ucraineană, de gramatică ucraineană și literatura ucraineană, decât mulți elevi din care absolvesc școlile românești. Este vorba despre aceea că un succes, poziția mea a fost întotdeauna și rămâne neschimbată. Omul în viață poate obține succes numai dacă își va desfășura studiile în limba maternă. O limbă străină poate fi învățată în 2-3 luni de zile, limba maternă trebuie studiată întreaga viață, spune cineva. Deci, știți, au mai fost școli românești care s-au desființat. S-au desființat și unele școli ucrainene. Nu putem spune că niciuna ucraineană, mai ales în urma acestei reforme, multe școli au fost comasate. Adică au fost unite la un loc. Deci este o școală sau este o școală de bază, așa, care are câteva filiale. Dar ea nu mai există, ea nu e școală, ea e filială. Deja, știți? Și dureros este faptul că în unele comune, în unele comunități teritoriale, este școala de bază ucraineană și undeva o școală, două mai mici românești. Deci perspectiva lor este clară. Deci probabil că ar fi fost cazul ca această combinare, dacă să spuneți, a școlilor, această reformă, totuși să se fi ținut cont cât de cât de necesitățile altor etnii.
Vorbim de români, vorbim de maghiari, vorbim de bulgari. Și o întrebare relativă sau apropiată este dacă, chiar dacă școala este ucraineană, România a posibilitatea de a învăța limba română ca o limbă străină? În școala ucraineană, Da. dacă dorește direcția școlii și părinții copiilor, da. În școala cu predarea în limba română, așa? Deci acolo se predau materiile deocamdată în limba română. Așa ca și, deci cu excepția unor obiecte, hai să spunem, normal că limba și literatura ucraineană se predă în limba ucraineană, normal că apărarea patriei se predă în limba ucraineană, poate chiar și cultura fizică, educația fizică în limba ucraineană, deci ocrotirea sănătății poate fi predată și așa, deoarece noi trebuie să înțelegem un lucru, că adică eu îl simt de uneori și pe mine. Deci, vorbind la spital ce mă doare, dacă i-aș spune unui medic, chiar etnic român, în limba română ce mă doare, el nu înțelege. Că el a făcut studiile în Ucraina, terminologia o cunoaște în limba ucraineană și eu îi dau drumul la o limbă neînțeleasă, 3 cuvinte în română și 2 în ucraineană, ca el să mă înțeleagă măcar ce mă doare și unde mă doare. Deci, dar obiectele de bază se predau în limba română, în școlile cu predare în limba română. Deci ei au posibilitatea, dacă e școală gimnazială până în clasa a 9-a, dacă e liceu până în clasa a 11-a. Însă, dacă este deja filială și are numai 8 clase sau 9 clase școală gimnazială, el își va continua studiile în clasa a 10-a, a 11-a, iar mai târziu până în clasa a 12-a, la școala de bază, unde în limba română nu se va mai studia nimic, doar în limba ucraineană. Conform legii care va intra în vigoare de la 1 septembrie 2023, vă spun că din clasele 1 până în clasele 1-4 se pare că e 60% materii în limba română și 40% în ucraineană. Din clasa a 5-a până într-a 9-a mi se pare că 80% deja în ucraineană sau 40% în română și 60% în ucraineană. Deci nu mi-amintesc momentan, nu. Astfel, școlile românești, pe parcursul următorilor care deja sunt prea puține. 20 de ani, cred că dispar total. Mi se pare că sunt prea puține, pentru că un alt argument care a fost folosit chiar de statul român zice că nu e o problemă mare, pentru că copiii români pot să învață limba română ca obiect. Și acum spuneți că acest obiect nici nu este disponibil pentru. Nu, în școlile românești obiectul limba română rămâne. Deci în școlile ucrainești. Dar în școlile ucrainești depinde de părinți și de direcția școlii. Dacă, de exemplu, luăm, nu vreau să numesc un sat, luăm școala din Hliboca, din centrul Hlibocii, da? Liceul. Deci el nu are clase cu predare în limba română. Dar nici limba română ca obiect nu are. De ce? Părinții nu insistă și direcției școlii nu-i trebuie. Deci nu e aceea că, băi, oameni buni, hai suntem toți aici împreună, suntem toți vecini, deci putem da un facultativ, măcar la limba română, dar pentru asta trebuie să dorească părinții. Dacă părinții ar insista, poate că s-ar și rezolva. Vedeți? Însă în momentul când se introduce în școală, alături de limba ucraineană, limba engleză, limba germană, limba care vrei pe fața pământului, numai nu româna, îți dă de gândit. Pentru că dacă comparăm cu Republica Moldova, limba rusă era obligatorie pentru toți copiii. Și la noi a fost obligatorie. Și bineînțeles, limba de stat, limba română, este obligatorie în școlile rusești. Normal, că e limba de stat. Deci, copiii au șansă de fapt, copiii vorbesc mai bine limba română decât bătrânii, pentru că
ei au... Da, deja studiază. Da. Da, deja studiază în română. Dar nu știm cum va fi. Deci, astăzi, noi nu putem spune că aceasta nu rămâne o problemă actuală. Noi nu putem spune lucrul acesta, deoarece pentru noi aceasta rămâne una dintre problemele importante. Și este